Revenim la partea a doua emisiunii de dezbatere electorală, etalon politic. Așa cum am precizat și în prima parte a emisiunii, este o dezbatere dedicată consiliilor județene și a consilierilor, urmând ca cea pentru consilier local și primărie să fie cea de joi la aceeași oră. În a doua parte am doi invitați speciali, nu o să-i prezint eu, o să se prezinte domnile lor. Pe scurt vă spun cum se va desfășura emisiunea. Pentru început veți face fiecare de timp de 30 de secunde o prezentare. Cine sunteți, ce ați avut, de ce doriți să candidați, 30 de secunde, o prezentare scurtă, să știe lumea pe cine ascultă. După care vor urma 6 întrebări pe care, în funcție de ordine, veți răspunde cu drept de replică, dacă este cazul. Iar apoi fiecare invitat are dreptul să pună o întrebare celuilalt invitat, la rând cu drept de replică. Dacă rămâne timp, mai avem și al doilea set de întrebări, tot prin rotație va fi. Deci vă rog să vă prezentați. Bună seara, mă numesc Enescu Mădălin, sunt reprezentantul ALDE din județul Vâlcea. Ca și meserie sunt inginer constructor. Nu particip în momentul acesta la campania de consilier județean, dar vreau să îi prezint pe cei doi candidați principali ai listei noastre. Ionuț Toartă, care este un profesionist în ceea ce face, un avocat cu 20 de ani vechime, fost cadru universitar, și pe Eduard Bărbulescu, profesionist în management, de 25 ani experiență, absolvent de ASE, născut în Drăgășani, și care este în momentul de față membru al Corpului Contabililor din România. Bun, mulțumesc! Vreau să vă prezentați. Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Mă numesc Alexandru Părduț, sunt consilier județean PNL, sunt de asemenea și candidat pentru Consiliul Județean din partea Partidului Național Liberal. De profesie sunt economist, am activat în mediul privat și de asemenea, ca o paranteză, sunt și președintele organizației de tineret PNL Vâlcea. Bun, vă mulțumesc. Trecem la prima parte a emisiunii. Am specificat și în prima parte că datorită acestui sistem, trebuie să păstrăm anumite distanță, n-am putut să mai facem acea chestie cu bol, cu tragerea sorți. Și am considerat că primul scaun e numărul 1, al doilea scaun e numărul 2 și în ordinea asta o să punem întrebările. Vă dau voie să completați 30 de secunde la fiecare răspuns al adversarului dumneavoastră. Adversar. De fapt, nu e adversar, este un... Adversar politic. Puteți să-i spunem și așa. Și încep cu domnul Mădălin. Cum vedeți dumneavoastră o reformă a atragerii de investiții în județul Vâlcea, fiindcă județul Vâlcea, totuși, trebuie să spunem, suferă. Și mă refer la investiții nu neapărat cele europene, fiindcă este alt punct, ci la investițiile unor întreprinzători români sau străini. Deci nu ne referim la fonduri europene. Când ALDE în principal își propune să creeze foarte multe parcuri industriale în zona orașului. Aveți 3 minute, Vâlcea, deci da, le puteți folosi. Exact. Și nu în ultimul rând în județ. Este foarte important să înțelegem că avem pe de o parte două paliere, corporațiile care pot să investească în județul Vâlcea, având, oferindu-le niște beneficii financiare, scutiri de taxe, de tarife, da? Dar și noi întreprinzători, antreprenorii tineri, care trebuie să investească în robotică, în inginerie aerospațială, în biotehnologie, hub-uri pe care încercăm noi ALDE să le punem în principal în zona aceasta. Pentru că, să nu uităm, Vâlcea deține unul din polii de putere a internetului la nivel mondial, la nivel național, și să nu uităm că de aici au plecat foarte mulți oameni care au dezvoltat industria IT. Să ne amintim pe Ionuț Budiștean, dacă cum să nu? Exact. Și care a ajuns departe. Asta e important. Asta vrem să dezvoltăm. Să dezvoltăm industriile de viitor. E important să avem această industrie IT, e important să avem această robotică, pentru că ele sunt industriile care ne pot reprezenta ca și țară. Bun, puteți să folosiți timpul mai târziu la altă întrebare. Da. O mică completare. De ce Clujul a izbutit prin a crea acea facilitate și a avea IT-ul cel mai tare din țară? Și știu că la un moment dat, acum 4 ani se vorbea și că și la Vâlcea să se creeze, dar nu s-a întâmplat absolut nimic.
E o diferență în principal. Trebuie să acceptăm că există o diferență de regiuni, diferență de mentalitate la nivel național. Nu știu de ce de regiuni, de mentalitate, da, dar de regiune. E o mentalitate, să nu uităm. Da, mentalitatea, da, dar nu de regiune. Transilvania a avut un avantaj în detrimentul forțelor fostului regat, aș vrea să ținem cont de lucrul ăsta. Și să nu uităm că facilitatea, apropierea de vest e mult mai ușor făcută din Transilvania decât către zona Moldovei sau Oltenie. Bun. Sau Țării. Aveți ceva de adăugat, 30 de secunde, la această... Sunt de acord cu ce a spus colegul meu de platou. În principiu, sunt niște idei care se regăsesc și în programul nostru de dezvoltare a economiei județului Vâlcea. Dar cred că, în primul rând, ar trebui să plecăm de la identificarea nevoilor vâlcenilor și punerea acestora în prim planul decizional al administrației județene și administrațiilor locale. Județul Vâlcea se confruntă, din păcate, cu foarte multe probleme. Putem să discutăm într-adevăr de industrii inovative, dar să nu uităm că o mare parte din comunele din județul nostru încă nu au apă și canalizare. Nu mai vorbesc de infrastructura rutieră, care din păcate este una precară. Sunt niște probleme de bază pe care actuala administrație nu le-a îndeplinit și sper ca în viitorul cadru legislativ, în viitoarea conducere a Consiliului Județean să găsească resurse și să fie capabilă să rezolve aceste probleme, bineînțeles și într-o corelare cu aceste industrie inovative de care vorbea colegul. Mulțumesc, era vorba de doar de 30 de secunde. Pentru dumneavoastră, întrebarea directă are legătură cu prima, fiindcă de așa am și făcut specificarea. Cum vedeți dumneavoastră că se poate umbla la această atragere de fonduri europene? Noi toți vorbim că avem acele 80 de miliarde, nu le avem. Ni se pus la dispoziție cu o condiție. Deci nu le avem deocamdată. Cum vedeți dumneavoastră sau partidul dumneavoastră ca Vâlcea să beneficieze și ea din această imensă sumă și, bineînțeles, în beneficiul județului? Fondurile europene, bineînțeles, au fost alocate pe hârtie, dar ca să atragem acei bani efectiv în județul nostru, trebuie să îndeplinim mai multe linii strategice și să îndeplinim anumite condiții. Bineînțeles că pentru a accesa aceste fonduri europene este nevoie de o echipă de profesioniști, în primul rând, și este nevoie de o viziune de dezvoltare. Din păcate, actuala administrație PSD nu a reușit să atragă aceste fonduri europene pe care ni le dorim cu toții la un nivel mult mai mare pe care ni l-am fi dorit. Pentru atragerea de acestor fonduri europene, cum am spus și mai devreme, este nevoie de o echipă de profesioniști, este nevoie de o bună relație cu partenerii europeni, pentru că dacă ne amintim numai târziu de acum 3 ani de zile, România era pe o altă ideologie din punct de vedere al partenerilor noștri actuali. Mă refer la partenerii europeni. Bineînțeles că toate aceste lucruri s-au petrecut în administrația liberală, care are relație foarte bună cu Uniunea Europeană și cu partenerii noștri europeni și am reușit să atragem, cel puțin pe hârtie la ora actuală, aceste fonduri care au fost alocate României din bugetul Uniunii Europene. Ca să și implementăm, să și dezvoltăm proiecte la nivelul țării, dar bineînțeles la nivelul județului Vâlcea, trebuie într-adevăr să facem niște proiecte bune, niște proiecte viabile, proiecte care vor fi făcute de o viitoare administrație liberală la conducerea județului Vâlcea. Aveți ceva de adăugat? 20 de secunde, vă rog. Aș vrea în 30 de secunde să adaug că sunt de acord cu candidatul de la PNL care spune că avem nevoie de o eficientizare a conducerii, dar în primul rând trebuie să ținem cont de birocratizare. Problema numărul 1 a României, atragerea fondurilor europene, e birocrația, nu? În faptul că nu ai o echipă profesionistă. Ai o echipă profesionistă, dar faptul că birocrația te neacă. Și asta este important, să învățăm antreprenorii să poată să acceseze mai ușor fondurile europene și să putem să-i ajutăm noi ca stat și în același timp și ca administrație. Asta e important. Da, într-adevăr, problema nu cred că stă în specialiști și stă în aceea stufoasă... Exact. După cum știți, se creează dosare întregi. Am avut o discuție în cadrul... Cine face această birocrație? Vine de la Uniunea Europeană sau este făcută suplimentar? Nu, este locală. Este făcută suplimentar de... Națională, locală, actuali, sigur. Național. Sau, mai degrabă, foștii decidenți politici. Această birocrație stufoasă este făcută doar să încurce această atragere de fonduri europene, pentru că este mult mai ușor să sifonezi banul public care vine de la guvern decât niște fonduri europene, unde sunt niște criterii foarte stricte de a implementa acestea. Vă spun, am avut norocul să am o discuție într-un reportaj făcut o televiziune din Polonia. Un important om din conducerea
guvernului, nu ministru, dar unul important, a spus că le-a fost simplu. S-au dus oamenii de sus, din guvern, secretar, tot ce înseamnă la nivel ministerial, la oamenii de afaceri, vreți să luați bani? Europeni era vorba. Da. Noi vă ajutăm. Și într-adevăr, Polonia, știți că alături de Spania, este țara care a luat tot și a chiar a cerut mai mult. Da, aici vreau să fac și o completare. Trebuie să ținem cont că aici a fost o conlucrare de toate partidele politice care se aflau în Polonia. Adică toate au înțeles necesitatea. Da, bineînțeles. Dar nu este o luptă continuă, cum a afirmat și colegul meu mai devreme, dar e lupta asta continuă. Nu trebuie să afirmăm acum, trebuie să ne gândim cum putem colabora. Adevărul că sunt în câteva teme în care trebuie să fie un consens. În general, consensul este periculos democrației, dar în anumite teme, bun. Să mergem totuși mai departe, domnule Rădescu. Turismul este o prioritate pentru dumneavoastră, în județul Vâlcea? Dacă da, cum vedeți dumneavoastră dezvoltarea lui? Îmi cer scuze, astăzi sunt destul de obosit. Domnul Mădălin, îmi cer scuze. Da, turismul e o prioritate pentru noi Alde. Vreau să aduc în prim plan crearea unui drum turistic între Băile Olănești, Govra și celelalte stațiuni care sunt în județ. Și nu în ultimul rând, dezvoltarea celorlalte investiții, în special crearea pe lângă râul Olănești a unei zone de promenadă, a unei zone de biciclete care se înceapă din Râmnicu Vâlcea să termine în Olănești, crearea unor și unor trasee turistice și nu în ultimul rând dezvoltarea zonei Voineasa de schi. Dacă aș fi o completare pentru ceea ce a spus colegul meu mai devreme, sunt perfect de acord și aceste lucruri sunt prinse și în programul nostru de guvernare a județului Vâlcea. Este un domeniu foarte complicat pentru că județul Vâlcea, după cum știți, are un potențial turistic foarte mare și trebuie valorificat. Din păcate, nu a fost foarte bine pus în valoare la nivelul pe care ne-l dorim cu toții. Turismul vine la pachet cu dezvoltarea infrastructurii foarte bine pusă la punct și la fel cu dezvoltarea infrastructurii energetice. Ne dorim și noi să dezvoltăm acest subiect, turismul, și ca să facem acest lucru trebuie să avem de-a face cu oameni profesioniști. În primul rând trebuie să înființăm o organizație de management al destinației. 20 de secunde v-am rugat, spus, este am vrut să vin în completare, pentru când că vă vine... nu este nicio problemă, o să revin la un moment. La un moment, da. Dumneavoastră, întrebare poate mai ușor ar spune una, din punctul meu de vedere este foarte importantă. S-ar putea să fiu de acord cu majoritatea, dar pentru mine este foarte important. Educația și cultura. Educația și cultura sunt niște domenii, dacă vreți să spun așa, primordiale. De aici se pleacă. Totul pleacă de la educație. O educație continuă de pe băncile școlii. Sunteți de acord că este primordială? Este primordială și în programul nostru de guvernare are un capitol foarte important. Pentru capitolul educație ne dorim, sunt mai multe proiecte pe care dorim să le implementăm. Unul dintre ele ar fi și înființarea unui campus universitar și a unei universități la Râmnicu Vâlcea. Bineînțeles, după o discuție și după o dezbatere cu toți factorii decidenți implicați, cu Ministerul Educației, cu Consiliul Local și, bineînțeles, cu cetățenii, de-a lungul timpului foarte mulți tineri și foarte mulți prieteni de-ai mei, din păcate, au ales să plece din județul Vâlcea, să studieze în alte orașe și s-au stabilit acolo și au stabilit familia și nu își mai doresc să se întoarcă în orașul nostru. Este un subiect foarte important. Pe lângă acest lucru, ne dorim să răsplătim elevii cu performanțe deosebite în învățătură, dar și profesorii, pentru că este foarte important să răsplătim profesorii care au merite deosebite în domeniul educației. De asemenea, ne dorim să creăm un program de învățare continuă, nu doar pe băncile școlii, cât și la locul de muncă. Ne dorim un parteneriat cu mediul de afaceri pentru învățământul dual, astfel încât elevii unor școli profesionale să poată să desfășoare și o activitate practică la diferiți agenți economici și să fie și recompensați, iar după ce își vor finaliza studiile, să poată să fie și angajați de către acele societăți. Este un domeniu foarte important pentru Partidul Național Liberal și sper să-l putem aplica din viitoarea administrație a județului Vâlcea. Completare dacă aveți? Completez. Alde pune accentul principal pe dezvoltarea școlilor din județ. Vrem să demonstrăm că se poate, că putem dezvolta țările de la, inclusiv din mediul rural, nu doar cele din mediul urban. Vrem să le oferim copiilor de la sate, dar și din oraș,
acces la internet și demonstrăm că învățământul online este o prioritate. În condițiile de pandemie am văzut că este necesar să avem acest învățământ online și să putem crea platforme de educație la nivel online. Și că le îmbunătățim, există. Le îmbunătățim, dar să nu uităm că problema este în momentul de față cu cum comunicăm la nivel și cum îi facem pe tineri să acceseze aceste platforme. Este foarte important acest lucru. Și învățământul online, să nu uităm că mulți tineri fug pentru că problema numărul unu este dorința lor de socializare. În momentul în care nu mai ești online, nu mai socializezi la fel cum socializai în clasă. Și mulți dintre profesori nu pot. Mulțumesc, 20 de secunde m-am spus de ce. Da. Nu era. Am o rugăminte, domnule Mădălin Enescu, ca să nu spuneți că vă mai încurc. Să-i puneți o întrebare domnului cum? Părduț. O să încep cu o întrebare care e legată mai mult de birocrație. Ce se va întâmpla dacă PNL nu va reuși să obțină debirocratizarea de care vorbeați și va eșua, la fel ca cum a spus dumneavoastră mai înainte de PSD? Este o întrebare foarte bună, o întrebare pe care și noi ne opunem și întotdeauna gândim soluții pentru a reuși această debirocratizare. Partidul Național Liberal prin guvernul Orban a început deja această debirocratizare prin digitalizarea statului. S-a înființat Agenția pentru Digitalizarea României, care într-un timp relativ scurt a reușit să deblocheze anumite proiecte care trenau de ani de zile și mă refer aici doar la ghișeul.ro, dacă vreți, unde românii pot să-și plătească taxele și impozite folosind mediul online și accesând acest site al Ministerului Finanțelor. De asemenea, pe lângă aceasta, vorbim și de corelarea caselor de marcat cu Ministerul Finanțelor, un lucru despre care se vorbea de ani de zile. Într-un timp relativ scurt de 8 luni, Guvernul Liberal a reușit să implementeze acest lucru. Sunt lucruri mărunte care contează foarte mult și sper ca pe viitor această digitalizare, bineînțeles, după cum știți și noastră, va reduce și această birocrație. Tocmai de aceea administrațiile PSD-iste au fugit de această digitalizare a țării noastre, pentru că digitalizând foarte mult, oferi și o transparență decizională administrativă, lucru pe care ei nu și-au dorit. Da, vreau să vă adaug că totuși ghișeul.ro exista dinainte exista dinainte, doar ați încercat să vă plătiți pe ghișeul.ro taxele înainte de pandemie. Mai greu, dar, nu, erau foarte puține instituții care erau racordate la ghișeul.ro. Sunt total de acord, dar totuși aici nu e o mare intervin schimbare. Și vreau să spun că sunt mai multe ghișee care teoretic ar trebui să ne facă viața mai ușoară, dar nu sunt practicabile, nu sunt funcționabile. Ele există teoretic. Tocmai de aceea s-a reușit într-un timp relativ scurt, spun eu, aducerea pe linia de plutire a acestui site și acestei platforme, care funcționează mai bine acum și poate fi perfectibil. De exemplu, vă dau o sugestie. Dacă veți câștiga Consiliul Județean sau veți avea majoritatea, post întrebarea aceea legată de turism. Da. Există un centru de informare turistică. Există. Știți unde este? Da, la Teatrul Toman. Bun, și credeți că un om străin care vine în Vâlcea îl va găsi acolo? Asta am spus unde și este și mai ales unde e băgat la Teatrul Toman. Este foarte important să înțelegem că viitorul turismului vâlcean se bazează pe aceste centre care trebuie vântate în centru. Exact, are și dânsul dreptate cu acel birou.ro. Deci dacă nu sunt accesibile, nu sunt vizibile, nu sunt făcute publicitate, degeaba le avem. Da, să nu uităm că e important acum nu doar acest birou, e important să creăm și o digitalizare a turismului, pentru că turistul vine cu un telefon. Poate să vină într-o duminică și acel centru domnule să fie Mădălin, deschis. De acord cu noastră, digitalizarea trebuie peste tot. Da. Și într-un fel, lucru bun care l-a dus această nenorocită de pandemie este că ne-a făcut să redescoperim și cei care n-avreau, nu știau, ce înseamnă digitalizarea. Exact. Fără ea nu există. Și dacă îmi permiteți o paranteză vis-a-vis de turism, în programul nostru dorim înființarea unui organism de management al destinației. Toate orașele turistice și toate țările dezvoltate au plecat când au început să-și dezvolte turismul de la aceste organisme de management al destinației, unde agenții economici împreună cu administrații publice și profesioniști în domeniu se regăsesc și pun la cale o strategie viabilă pentru aplicată pentru turismul fiecarei regiuni în parte. Avem un regulament totuși la emisiune, vă rog să oprim această temă de dezbatere și să-i puneți dumneavoastră o întrebare celuilalt invitat, vă rog. O întrebare pentru colegul meu ar fi cum vede... Atenție, nu trebuie să-l serviți la fileu. Cum vede dumnealui dezvoltarea sănătății în județul nostru? Din perspectiva ALDE, noi încercăm să avem câteva puncte importante în ceea ce reprezintă sănătatea. Redeschiderea
Spitalului Orășenesc din Bălcești și modernizarea spitalelor din județ, din Drăgășani, din Râmnicu Vâlcea, din Horezu. Încercăm să aducem noi investiții la radioterapie și, în ultimul rând, încercăm să ajutăm tinerii să înțeleagă necesitatea să poată avea o sănătate, în ceea ce înseamnă sănătatea, un program de alimentație și să încercăm să introducem digitalizarea în mecanismele de sănătate în viitor. Bun, o întrebare pentru amândoi, deci data asta. Vrem să dezvoltăm județul, da? De asta participăm la aceste alegeri, de asta vrem să conducem județul, fie ca președinte, fie ca grupul de consilieri care va lua hotărârile. Ce aveți în proiectul nostru? Cum veți reuși să încurajați, fiindcă județul este mare și nu înseamnă numai Râmnicu Vâlcea, pe micii agricultori și producători, cei care nu au loc în marile magazine, în marile rătăruri, și e normal să n-aibă loc, fiindcă e un sistem și acolo de achiziții. Cum veți reuși să încurajați și să dezvoltați micul agricultor sau producător? Bun, dacă pot să încep eu, în primul rând nu trebuie să inventăm noi apa rece, ca să spun așa. Trebuie să ne uităm, cum ați vorbit dumneavoastră mai devreme de Polonia, să ne uităm la partenerii noștri europeni, cum au reușit ei să depășească aceste bariere. În primul rând, acești mici agricultori, mici fermieri, nu sunt competitivi dacă sunt de unul singur. Tocmai de aceea trebuie gândite niște asocieri ale acestor fermieri în niște structuri care să le permită să devină competitivi pe o piață de desfacere. Și în acest fel vor reuși și să intre în aceste mari lanțuri de magazine de care spuneați, cu toate că sunt în mare parte prezenți, dar într-un număr relativ mic. Ne-am dorit să fie într-un număr cât mai mare, ne-am dorit și ne propunem să construim la nivelul județului Vâlcea spații de depozitare pentru legume, spații care să poată să le permită acestora să-și magazineze produsele pe tot timpul anului, până când prețul acestora va fi unul convenabil pentru ei și pentru cumpărători. Aceeași întrebare și vreau să dau un răspuns. În primul rând, Alde o să încerce să ajute întreprinzătorul singur. Nu o să încercăm să venim să creăm această, cum se spune, cooperativă, pentru că, totuși, încercăm să arătăm că se poate, că, fiind un partid liberal, vrem să arătăm că e omul poate să fie. Adică un fermier poate să acceseze acele fonduri europene, poate să creeze, vom crea o platformă online prin care fermierul își vinde prin intermediul internetului marfa direct către consumator. Nu mai trebuie să creeze o asociație care să-i impună o anumită taxă, pentru că trebuie să țină cont. O asociație de producători va impune anumite reguli, va impune anumite bariere pe piață, ceea ce va distruge într-un final piața liberă. E important ca un partid liberal să susțină piața liberă și ALDE trebuie să susțină inițiativa liberă și piața liberă. Și în ultimul rând aș vrea să adaug și faptul că ALDE încearcă să dezvolte târgurile la nivel local prin atragerea de fonduri europene. Asta este al doilea punct. Dacă îmi permiteți și mie să fac o mică completare, da. Există, deși într-o minune, mai există țărani, mai există producători care folosesc acele soiuri vechi românești de care toată lumea vorbește, hai să mâncăm românește, dar nimeni nu face nimic. Vă spun sincer, mi-e dor de vremea copilăriei când stăteam între arat și pe acela arac erau 7 roșii, nici una la fel ca alta, una mai mică, una mai mare, una mai strâmbă, una... Acele soiuri românești, cei care cultivă, niciodată nu vor fi primiți în hipermarketuri, fiindcă aceștia vor să fie aibă aceeași dimensiune, același gramaj, este chiar o normă europeană, dacă știți. Vă contrazic acum, pentru că este o tendință din ce în ce mai actuală să se consume cât mai mult produse eco. Și aici am putea să intrăm pe o nișă la nivel internațional, practic, în care producătorii locali să producă produse care nu sunt tratate chimic și care nu respectă acele criterii de dimensiuni vizuale, dacă vreți, de care discutați dumneavoastră. Această agricultură ecologică se practică deja în județul Vâlcea, dar bineînțeles poate fi perfectibilă și poate fi mult îmbunătățită, astfel încât să devină, de ce nu, un brand european. Problema ar fi doar de desfacerea lor. V-am spus că aceste hipermarketuri vor acea geometrie perfectă. Da.
Asta ar fi problema, unde cred că ar trebui acționat. Sunt și, acum dacă ați observat, sunt anumite secțiuni în supermarketuri care oferă aceste produse eco și care nu au aceste norme de vizuale, dacă vreți să spunem așa, de produs. Și eu, e foarte important să observăm modul în care aceste supermarketuri încep să acționeze piața la nivel local. Adică sunt foarte multe supermarketuri, Carrefour, Auchan, nu știu dacă am voie să le dau numele în momentul ăsta, care încearcă nu, să... Teoretic, nu, da. Acum le-am dat numele. Care încearcă să atragă... la caserie. Să nu uităm, încearcă să atragă producătorul din jurul orașelor mari. Și chiar îi promovează. Adică sunt supermarketuri la nivel de, cel puțin la nivel de București, care reușesc să facă chestia asta și arată, uite, asta e roșia românească. Da, și noi avem, nu mai ține cont în momentul și noi ăsta. Avem la nivelul județului Vâlcea câțiva mari, câțiva actori regionali pe piață care promovează strict produse din județul Vâlcea. Și este un lucru îmbucurător, de altfel și nu pot decât să-i felicit pentru acest lucru. Piețele agroalimentare țin de primării, dar totuși, prin partidul dumneavoastră, că presupun că v-ați ajunge și la primărie și la consiliu, să facem ceva totuși cu aceste piețe ca să nu mai devină, să fie apanajul doar al negustorilor. Ați observat că bătrânele stau pe trepte și înăuntru sunt doar negustori. Aici este o problemă de management al acestor piețe, atât timp cât nu pui niște oameni profesioniști în aceste funcții de management al piețelor și pui doar niște oameni angajați pe pile sau pe prietenii de partid, bineînțeles că acești oameni nu își vor dori un management eficient al acestor piețe și vor continua să se mențină aceste practici de care vorbeați dumneavoastră mai devreme. Ca și o mică completare, îmi cer scuze, la fel și noi avem prins în programul nostru de guvernare modernizarea tuturor târgurilor din județul Vâlcea, pentru că părerea mea este că aceste târguri ar trebui susținute și îmbunătățite, aduse la un standard european și unde toți întreprinzătorii și agricultorii din județul Vâlcea, din regiunile acelor târguri, să poată să-și vândă marfa. Și bineînțeles că sunt foarte mulți clienți care săptămânal merg în aceste târguri și își achiziționează produsele din ele. Ok, aș vrea să dau și eu ce putem schimba, nu doar birocrația în piețe, ci și faptul că putem crea niște zone libere în piețe care sunt dedicate strict acestor producători locali. Strict acestor oameni care vin, acestei băbuțe care vine. Nu, da. Putem crea aceste zone. Putem delimita în cadrul piețelor niște zone speciale unde acești oameni sunt ajutați și să poată să intre. Și vă spun sincer, n-aș vrea să mai aud, cum am auzit de 3 ori la televizor și n-aș vrea să dau nume la televiziunea națională, că trebuie să impozităm pe cea care, baba care vinde usturoi și baba care vinde pătrunjel. Asta e marea fraudă, marea evaziune fiscală. Să încercăm să oferim și o reducere la costul taxelor de piață acestor producători. Eu știu lângă zonele aceste de eu am experiența familiei, fiindcă întâmplător fata mea este de vreo 20 de ani prin Grecia, deci producătorii locali nu plătesc taxe la piață. Primăriile se descurcă prin... Se pot găsi metode prin care acești producători să fie subvenționați și susținuți pentru a-și desfășura această activitate. Vă rog pe scurt, fiindcă de timpul doar 30 de secunde, dacă sunteți drăguți sau dacă puteți să o cadrați, legătură cu sportul. Este nevoie de sport în Vâlcea? Și nu mă refer neapărat la cel de școală. Acolo e clar. Deci... Plecăm de la sportul de școală pentru că este un capitol foarte important. Acest sport în cadrul școlilor ar trebui susținut și promovat. Ar trebui să existe competiții susținute de către administrația publică în cadrul școlilor. Aceste competiții care pot să creeze un plus valoare și să dea chiar sportivi de mare performanță. Pe lângă aceste competiții în cadrul școlilor, ne dorim și promovarea handbalului vâlcean. Este un sport cu care ne mândrim. Echipa noastră de handbal ne face mândri atunci când joacă peste tot în cupele europene sau chiar și când este campioana României și cred că statul ar trebui să se implice cu bani, mă refer primăria sau da, Consiliul Județean, cum e în Occident, apanajul particularului. Consiliul Județean se implică cu fonduri în acest moment și cred că ar trebui menținut această alocare a fondurilor către echipa de handbal, ca o mică paranteză, dar cred că și, bineînțeles, și echipele de fotbal care sunt în divizia C și ar trebui să obțină o promovare și în Liga a doua, dar ce vreau să punctez și este foarte important, ar trebui urmărit foarte exact cum se cheltuie acești bani, pentru că aici este marea problemă, felul în care se risipesc banii publici. Timpul e foarte scurt. Okay. Haideți să răspund și eu. Încerc să spun rapid care sunt... propuneri alte pentru județ în acest sens. În primul rând, vrem să dezvoltăm, cum am spus și mai devreme, școlile. Vrem să dezvoltăm sălile de sport la nivel local, la nivel județean și la nivel de oraș.
În al doilea rând, încercăm să dezvoltăm echipele de fotbal din zona Horezul, din zona Dăiești, care se promoveze din Liga a 3-a în Liga a 2-a națională. Și nu în ultimul rând, încercăm să dezvoltăm acele piste pentru biciclete. Să nu uităm că bicicletele sunt eficiente. Ne apropiem cu pași repede de sfârșitul cele a doua părți și așa că o să vă rog pe fiecare să vă prezentați încă o dată și mesajul de campanie pe care Bulceanu să vină să vă voteze. Începem. Da, vă rog. Vreau să acordați votul dumneavoastră de duminică unei echipe tinere, unei echipe de profesioniști care pot să schimbe lucrurile în județ. Să nu uitați că avem experiență în toate domeniile, de la drept până la economie. Suntem o listă de candidați tineri, o listă de candidați care suntem din toate domeniile și din toate păturile sociale. Și în ultimul rând, să nu uitați că ALDE poate schimba în următorii 4 ani modul în care județul este conus și cum arată acest județ. Să nu uitați, votați 1. Mulțumesc, domnul Părduț. Vă mulțumesc. În primul rând vreau să invit pe data de 27 septembrie toți vâlcenii să participe la alegerile locale. Sunt niște alegeri foarte importante care le vor decide viitorul atât lor cât și copiilor. Invit pe această cale toți vâlcenii să aibă încredere în Partidul Național Liberal, să citească programul nostru de guvernare, pentru că noi ne dorim ca acest program de relansare a județului Vâlcea să ajute la o prosperitate și la o dezvoltare economică și socială a județului Vâlcea. Ne dorim să se întoarcă tinerii acasă, să-și dezvolte o familie și să-și găsească un loc de muncă bine plătit în județul nostru. Votați PNL pe 27 septembrie. Mulțumesc și lor doi invitați din această a doua parte. Este vorba despre domnul Mădălin Enescu, cel care a reprezentat ALDE în această seară, și domnul Alexandru Părduț, reprezentantul Partidului Național Liberal. Și alături de dânsii sunt și eu și nu vă spun cu cine să votați, dar mergeți la vot. Fiecare vot contează. Să nu regretați că nu ați fost la vot. Ne vedem în partea următoare. Bună seara!